jucăm cu prietenul meu Piatră Neagră 2.0, că și-o pierdut celălalt cod. Dacă ar da și el ready ar fi foarte bine. Așa. Azi dacă o să câștigăm knockout-ul, o să închid videoclipul, da? Bun. Ok. Așa. Hai că stai să nu mai dau. Mi-am luat ambii niște brawler foarte buni, dar reușim. Reușim, chiar reușim. A fost fie unul foarte greu, că l-am pierdut pe prea, chiar a meu. Bun. Boul lor nu știu ce făcea, dar în fine. Bun. Mai aveam 373 viață. Așa. Și-a făcut Hyper Charge, așa că nu prea mai avem șansă. Da, o să fie runda asta, o să fie lose. Da, dacă nu câștigăm, o să mai dăm un meci și nu o să închid videoclipul. Ok, foarte bine. Mamă, stau toți. A fost fie greu. Bun, s-a dus Piper. Acum avem pe Mandy. În fine. Ok, mă duc. Nu mai duc, mă retrag. Am dat ultima etapă degeaba. În fine. Bun, am câștigat. Vă mulțumesc pentru toată atenția acordată. Vă salut și pa!